mele sunt una din părțile cele mai importante ale corpului pe care le am. Mâinile mele îmi îmblânzesc gândurile. Mâinile mele sunt murdare de cerneală. Mâinile mele sunt mijlocul prin care, nu știu, ideile ajung cumva pe foaie. Mă închid așa în bula mea și ajung la o stare de liniște. E o formă de terapie. Când simt lâna sub degete, este o senzație fizică de mâncărime, așa. Deci chiar și acum simt, numai gândindu-mă la senzația aceea. Dacă trece mult timp fără să construiesc nimic, este ca și cum rămâne pe aici ceva, o energie, și atunci trebuie să repar ceva sau să construiești ceva. După un job de multe ore la birou, se activează așa centrii creativității și de la un lucru dezvolți, nici nu dai seama la ce ajungi. Descoperi manualitatea pe care de fapt o avem cu toții. E straniu când de fapt uiți că ai niște mâini și poți face altceva decât a folosi un calculator sau cu un smartphone. Când faci lucruri cu mâinile, te ancorezi în concret. Cred că și generația noastră, dar mai ales generația care vine, are nevoie de un reality check din când în când. Înainte să fac asta, am lucrat în industria jocurilor pe calculator. Nu era suficient ceea ce făceam și mi se pare foarte tare că fac ceva ce nu poate nimeni altcineva să facă. Doar eu și mâinile mele putem să facem un anumit lucru într-un anumit fel. Să faci chestii cu mâinile, pentru mine este o formă de relaxare. Mă simt ca un om de știință în propriul laborator, care vede ce se creează din două plante diferite și le mixează și poate să scoată ceva nou, de care lumea e super uimită. Practic îți dai seama că nu ai nevoie să cumperi aproape nimic, că poți să faci orice. Simți textura și simți grosimi, simți dimensiuni doar cu mâinile, fără să te mai uiți cu ochii. Simt să mai fac și lucruri care să trăiască mai mult decât pixelii pe care îi vedem câteva clipe. Mesajele astea scrise de mână vin cu iubirea pe care o au în spate. Am depășit condiția de homo faber și suntem acest homo digitalis, dar cred că e foarte important să știi că te bazezi pe mâinile tale. Dacă mâine cineva șterge internetul, să ai de unde să începi.